vreau să fiu președinte din cadrul celui de-al doilea tur de scrutin pentru alegerea președintelui. În studio se află ambii candidați. Este vorba despre doamna Maia Sandu, candidat PAS. Bună seara! Bună seara! Domnul Igor Dodon, candidat PSRM. Bună seara! Bună seara! Mă bucur că ambii candidați au venit la dezbatere. Am înțeles că de această dată, în turul 2, ambii candidați se vor prezenta la dezbatere. Asta este foarte bine, pentru că vrem să vă vedem, să vedem ce aveți de spus, ce ne promiteți și cum aveți de gând să rezolvați ceea ce promiteți. Înainte de trece la discuție, așa cum este firesc, vă aduc la cunoștință regulile de desfășurare a emisiunii. Aveți la dispoziție în total 15 minute, 14 pentru a răspunde la întrebări și pentru dezbateri și 1 minut la final pentru a vă adresa alegătorilor. Puteți interacționa. Dezbaterile înseamnă discuții. Puteți interveni peste discursul celuilalt. În acel moment, cronometrul celui întrerupt se oprește și iar cel care a fost întrerupt își va putea continua discursul ulterior. Doamna Maia Sandu, cum vă veți convinge alegătorii să vă voteze? Așa cum am făcut-o și până acum, atunci când am fost într-o funcție publică și am demonstrat că eu știu cum să lupt împotriva corupției, spre deosebire de alți oameni politici pe care îi vedem la televizor de foarte mulți ani și nu ne-au demonstrat acest lucru. Am demonstrat că sunt responsabilă, că spun lucrurilor pe nume și atunci când avem lucruri mai dificile de făcut, le facem împreună. În această campanie am demonstrat și eu și colegii mei foarte mult bun simț, pentru că am reușit să adunăm foarte multă lume bună și să luăm un scor foarte bun cu resurse mici, fără să intimidăm și, cel mai important, fără să spunem minciuni. Ați văzut alți concurenți electorali, câte milioane au cheltuit, cum folosesc televiziunile, cum vă spun minciuni, cum încearcă să vă dezinformeze. Oamenii știu să facă deosebirea între oameni onești și între oameni mincinoși, corupți, care se îngrijesc doar de interesele lor personale. Colegii de la Radio Europa Liberă, împreună cu care realizăm aceste dezbateri, au realizat un material despre fiecare dintre cei doi candidați. Haideți să vedem materialul despre doamna Maia Sandu. Președinta Partidului Acțiune și Solidaritate promite că dacă va fi aleasă șefa statului, va fi un președinte integru, neșantajabil, care va lupta cu corupția și va scăpa țara de clanurile mafiotice sau care au capturat-o. Criticii ei reproșează că a făcut parte din cabinetele de miniștri care vor intra în istorie pentru deciziile controversate și netransparente adoptate în cazul dispariției a circa $1 miliard din sistemul bancar și al concesionării aeroportului Chișinău, ci că, fiind la putere, ar fi tolerat fără de legile despre care vorbește de când s-a situat în o poziție intransigentă. Maia Sandu a lucrat la Ministerul Economiei în perioadele 1994-1998 și între 2005-2006. Potrivit unei investigații la Moldova, CV-ul ei ar conține câteva inexactități sau exagerări deliberate. Maia Sandu a generat valuri de critici chiar din primele zile de aflare în funcția de ministru al educației în 2012. Cele mai multe reproșuri au vizat decizia de a instala camere video în centrele de bacalaureat pentru prevenirea tentativelor de copiat și închiderea școlilor fără consultări publice. Inițiativele ei au trezit critici în toate taberele. Unii reproșau că reformele din educație nu au atins nivelul universitar, unde studiile lasă de dorit, iar înainte de a evalua cu strictețe, elevii trebuiau să se preocupe de cunoștințele dascălilor. La fel, nemulțumiți erau profesorii care au cerut salarii adecvate și dotarea cu materiale didactice. Cerințe au înaintat și unii părinți care s-au întrebat de ce nu este curmat fenomenul plăților neformale. Nimeni nu spune că toate reformele au fost ideale. Învățăm, a spus Maia Sandu, după părăsirea fotoliului ministerial. În iulie 2015 a fost la un pas de a deveni premier. Presa a scris că a cerut o întâlnire cu liderii celor 3 partide din coaliția de guvernare în prezența reprezentanților partenerilor de dezvoltare și că a avut câteva condiții. Schimbarea guvernatorului BNM și a procurorului general, lucru neacceptat de unii lideri politici. La aceste alegeri este candidatul comun al 3 formațiuni de dreapta. A fost prezentarea doamnei Maia Sandu. Aveți ceva de obiectat? Sunt detalii, de exemplu, despre inexactitățile din CV, nu este un lucru corect, dar nu cred că merită să-l discutăm aici, putem dezbate mai târziu. Ok. Domnule Dodon, aceeași întrebare. Cum vă veți convinge alegătorii să vă voteze? Stimați concetățeni, dragi prieteni, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru votul masiv care mi l-ați acordat în primul tur. Fiecare al doilea cetățean al Republicii Moldova a votat în susținerea candidaturii mele. Vă mulțumesc pentru acest lucru. Este o încredere deosebită. Noi am promovat consecvent pe parcursul ultimilor ani câteva valori. Noi suntem pentru statalitatea Republicii Moldova.
nu suntem pentru neutralitate, nu suntem pentru valorile noastre creștine, noi suntem împotriva oligarhilor de la guvernare și ultimii 7 ani am fost în opoziție față de aceștia. Eu sunt ferm convins că țara noastră are un viitor mai bun. Dar pentru aceasta trebuie să fim împreună. Nu trebuie să admitem ca la guvernare să vină acei și în funcție de președinte să vină acei care au fost ultimii 7 ani alături de oligarhi. De aceea eu vă îndemn și sunt ferm convins că vom fi împreună. Și vom alege. Domnule Igor Dodon, avem un material despre prezentarea domniei voastre, realizat de colegii de la Radio Europa Liberă. Haideți să-l vedem. În materialele promoționale editate de socialiști, Igor Dodon este prezentat drept unul dintre cei mai de succes miniștri care știe cum să relanseze economia și singurul lider politic în care Rusia are încredere. Deși prerogativele șefului statului sunt limitate, Igor Dodon promite majorarea pensiilor de 2 ori pe an și mai multe gratuități în medicină și asistență socială. Igor Dodon are reputația uneia dintre politicienii care au oscilat de la obiectivul de integrare europeană în 2008, inclusiv votarea unui președinte instalat de majoritatea pro-europeană în 2012, la promisiuni de diametral opuse, aderare la Uniunea Vamală Rusia-Belarus-Kazahstan. Igor Dodon a făcut carieră în perioada guvernării comuniste, avansând constant în ierarhia puterii. În 2005 a fost viceministru al economiei, iar în anii 2006-2009 ministru. Din aceste posturi, el s-a ocupat de liberalizarea economiei, simplificarea procedurilor legate de activitatea antreprenorială și a patronat procesul de privatizare. Printre inițiativele lui a fost excluderea treptată a activităților desfășurate în bază de patentă și planul de reducere a cheltuielilor bugetare, care prevedea inclusiv optimizarea rețelei instituțiilor preuniversitare. Ambele inițiative promovate în trecut au fost revăzute peste ani, fiind deja în opoziție. Oponenții politici au afirmat că Igor Dodon ar avea mai multe legături cu controversatul om de afaceri și politician Vladimir Plahotniuc, de la frecventarea cluburilor apropiate fruntașului PD și călătoriile cu avionul privat al acestuia la creditul preferențial luat de la banca condusă de oligarhul împotriva căruia luptă. În replică, liderul socialiștilor a spus că toate presupusele legături cu Plahotniuc sunt murdării lansate de contracandidații săi. De la părăsirea PCRN și preluarea conducerii Partidului Socialiștilor în 2011, presa a căutat să afle cine finanțează formațiunea. S-a scris că printre sponsori a fost și Milanșor, figură cheie în dosarul devalizării celor 3 bănci. Totodată, presa a scris că banii ar proveni din zone offshore. A fost prezentarea candidatului Igor Dodon. Aveți vreo obiecție? Da, sunt mai multe obiecții la acest reportaj, dar vreau din start să începem dezbaterea, dacă este posibil. Cetățenii Republicii Moldova cred că trebuie să cunoască din start care sunt viziunile președintelui sau candidatului la funcție de președinte referitor la principalele lucruri, cum ar fi statalitate. De aceea aș vrea să o întreb pe doamna Maia Sandu ce crede despre statalitatea Republicii Moldova. Eu cred că o țară nu poate fi numită independentă atâta timp cât pe teritoriul ei se află o armată străină. Și dumneavoastră, care vă tot declarați mare statalist, vreau să vă întreb pe dumneavoastră, o să cereți și o să reușiți să convingeți Federația Rusă, cu care spuneți că aveți relații foarte bune, să retragă armata 14 de pe teritoriul Republicii Moldova? Doamna Maia Sandu, în primul rând, când vorbesc de statalitate, mă interesează opinia dumneavoastră referitor la posibilă unire cu România. În acest studio, ceva timp în urmă, câteva luni în urmă, ați declarat că în caz de referendum cu unirea veți vota pro. Vreau să întreb care este opinia dumneavoastră astăzi. Domnule Dodon, vreau să vă informez, dacă nu știți, că România nu are o armată pe teritoriul Republicii Moldova. Pe teritoriul Republicii Moldova se găsește armata Rusiei. Și văd că dumneavoastră vă eschivați de la răspuns. Este clar pentru toți de ce faceți acest lucru. Acum o să vă întreb și eu câteva lucruri. Dumneavoastră, în această campanie, nu aveți cu ce să convingeți oamenii, pentru că nu ați făcut reforme, nu ați întreprins măsuri care să îmbunătățească condițiile de viață ale oamenilor atunci când ați fost într-o funcție publică, nu mai vorbesc de ce ați făcut în opoziție. Și atunci dumneavoastră veniți cu minciuni și încercați să-i convingeți pe oameni să vă voteze doar prin denigrarea contracandidatului dumneavoastră. Eu astăzi am aici o copie a ziarului care se numește Socialistă și în acest ziar se scriu mai multe lucruri mincinoase despre mine. O minciună este faptul că eu mi-aș fi dat acordul să vină migranți din Siria în Republica Moldova.
Aceasta este o minciună. O altă minciună este despre faptul că eu o să sprijin căsătoriile între persoanele de același sex. Asta este altă minciună. Altă minciună este precum că eu o să închid bisericile. Toate aceste lucruri mincinoase sunt spuse de către Partidul Socialiștilor. Dumneavoastră dezmințiți aceste lucruri sau nu le dezmințiți? Vă asumați public că spuneți minciuni electoratului sau nu? Și aici am mai multe lucruri. Da, pentru că eu nu am văzut un om atât de mincinos până acum și nu am văzut un om care să nu aibă deloc respect față de cetățeni. Dumneavoastră încercați să obțineți sprijinul oamenilor mințindu-i. Imaginați-vă oameni buni cum o să se comporte atunci când o să ajungă președinte, dacă el vă minte, acum când este doar candidat. Recunoașteți că asta este Partidul Socialiștilor, este la întrebare. Socialiștilor. Pentru unire sau împotriva Ați auzit? Deci dânsul nu vrea să infirme, nici să confirme că aceste minciuni sunt lansate de către Partidul Socialiștilor. Așa ei doresc să obțină sprijinul dumneavoastră. Confirmați aveți grijă sau spuneți altceva decât ceea ce ați spus câteva luni în urmă în acest studiu? Ați spus că votați pentru unire. Aici este ziarul socialiștilor. Doamna Maia, pentru unire sau împotriva? Aici este ziarul socialiștilor care spune minciuni. De dimineață până seara ei vă spun minciuni. Așa. Stimați telespectatori, aceasta este fotografia din studioul de aici, când doamna Maia Sandu a declarat că în caz dacă va fi referendum pentru unirea cu România, va vota pentru. Și pun o întrebare foarte simplă, stimați concetățeni. De ce trebuie să votăm un președinte care din stat merge în funcția supremă pentru a lichida statalitatea Republicii Moldova? Stimați cetățeni, spre deosebire de Igor Dodon, eu respect voința cetățenilor. El ne spune că o să ne federalizeze țara fără să ne întrebe dacă noi vrem această federalizare. Eu vă spun că toate deciziile cu privire la Republica Moldova și proiectele ei de viitor vor fi luate de către dumneavoastră și eu, Maia Sandu, președintele Republicii Moldova, voi respecta decizia dumneavoastră. Ce o să decideți dumneavoastră, aceea o să sprijinim. Pe de altă parte, domnul Dodon ne povestește că el va face federalizare, dar a uitat să ne întrebe și pe noi, pentru că el are alt stil de conducere și nu îl interesează părerea cetățenilor. Așa, a doua întrebare care este principală din start, valorile noastre creștine ortodoxe, eu cred că este un lucru extrem de important. Și în acest sens cunoaștem că minoritățile sexuale au susținut-o pe Maia Sandu la funcția de președinte. Am o întrebare foarte simplă care interesează pe toți, pentru că noi trebuie să știm cine vrea să fie președinte. Cum vreți să-i promovați în Republica Moldova? De ce grupul acesta v-a susținut pe dumneavoastră? Aveți ceva cu ei? Poate faceți parte din grupul acesta? Eu zic să-i întrebați pe ei. În același timp, eu zic să-l întrebăm pe Mitropolitul Chișinăului și al întregii Moldove, care mi-a scris mie o scrisoare de mulțumire atunci când eram ministru al educației și în această scrisoare îmi mulțumește pentru activitățile pe care le-am desfășurat, da, ca să vadă toată lumea aici, activitățile pe care le-am desfășurat în comun cu Mitropolia. Vreau să vă informez că eu sunt creștină și toate minciunile pe care le răspândiți dumneavoastră este iarăși o lipsă de respect față de oameni. O persoană care merge la biserică, domnule Dodon, și își face poze acolo, și apropo asta este ipocrizie, pentru că dacă mergi la biserică și ai credința adevărată, nu te duci să-ți faci poze ca să le pui pe Facebook, ar trebui să știe că minciuna este o mare încălcare, este porunca numărul 8 sau numărul 9, pe care dumneavoastră o încălcați, împotrivă cu hoția. Deci hoția și minciuna sunt păcatele cele mai mari atunci când vreți să vorbiți despre religie. Și iată aici încă o dată vă spun scrisoarea Mitropolitului, dacă vreți să discutăm despre valori creștine. Vă rog să nu credeți minciunilor pe care le răspândește Partidul Socialiștilor și Igor Dodon. V-am spus încă o dată, ei nu au alte arme ca să vă convingă și atunci răspândeți minciuni despre mine, sperând să vă sperie, pentru că ei asta fac. Ei încearcă să ne sperie, să ne divizeze. Igor Dodon nu poate să fie un președinte al tuturor oamenilor. El o să ne împartă pe categorii. Mai aveți un pic mai mult de 8 minute? Domnule Dodon, am și eu o întrebare. Să finalizăm cu această temă. Da, dar am atras atenția că există o diferență mai mare de timp, de 3 minute aproape. Prin urmare, spuneți că nu aveți nimic cu acest grup? Nu am nimic cu acest grup. Sigur. Sigur.
Este o minciună. Toți Așa. ce auziți în aceste zile la acest subiect sunt minciuni. Acest subiect îl lăsăm Sunt pentru data minciuni viitoare. ale lui Igor O Dodon. secundă că nu am interesează înțeles. Dați-mi voie un să subiect foarte intervin. simplu. Dați-mi voie o secundă, Lorena. domnule Dodon. Uh, Ce înseamnă O secundă. adică oamenii dezbatere. care au o altă orientare sexuală, să înțelegem și noi, cei care ne uităm, oamenii care au o altă orientare sexuală nu pot vota sau votul lor este altfel decât... Întrebarea este către domnul Dodon. Nu, este pentru amândoi, pentru că ca să înțelegem noi, cu toții, ce trebuie să pricepem din aceste întrebări și răspunsuri. Din partea mea, eu întotdeauna am spus că respect drepturile tuturor oamenilor și aceste drepturi sunt stabilite în Constituție și în lege. Eu sunt o persoană care respectă legile. Acum, domnul Dodon încearcă aici să inducă lumea în eroare și vine cu niște vârte care nu sunt adevărate. Și eu tocmai v-am explicat foarte clar că este o minciună. Domnule Dodon, Eu sunt categoric împotriva înregistrării minorităților sexuale în Republica Moldova. Sunt categoric împotriva propagandei homosexuale și a altor minorități sexuale în Republica Moldova. Atât în instituțiile școlare, cât și nu doar. Și sunt împotriva legii care a fost aprobată în anul 2020. da, era vorba Pentru despre votul minorităților sexuale. Lorena, pentru mine este principial ca această lege să fie anulată și ea va fi anulată odată cu venirea domnului Dodon în funcție de președinte. Și Am acum, și o al treilea lucru nu, principial. scuzați-vă, acum am și eu o întrebare la domnul Dodon. Domnul Dodon ne tot povestește că el o să lupte cu oligarhii, chiar dacă mesajul lui e foarte subțire atunci când vine vorba despre lupta cu oligarhii. Eu vreau să-l întreb pentru ce merite deosebite a zburat cu avioanele private a lui Plahotniuc în toată această perioadă. Pentru că aceste zboruri costă vreo $200.000 și bănuiesc că nu oricine zboară cu avionul lui Plahotniuc. Haideți să-l întrebăm pe domnul Dodon pentru ce merite deosebită a zbura cu aceste avioane ale lui Plahotniuc. Doamna Sandra, dar dumneavoastră ați zburat cu avionul privat? Nu, eu nu am zburat. Sigur? Sigur. Foarte sigur. Foarte sigur, domnule. Dar la Doha cu filat în 2 ce ați căutat cu avion privat? Asta a fost delegație Ați guvernamentală Ați spus că și nu... n-ați zburat cu avion Asta privat. este delegație guvernamentală. Dumneavoastră ați zburat în vizite private la Odessa, în Elveția și așa mai departe. Iarăși la Odessa. Deci ce ați făcut la Geneva, ce ați făcut și ce ați discutat cu Plahotniuc în aceste vizite. Eu am fost la Doha în delegație guvernamentală și am discutat cu ministrul învățământului de acolo. Și am realizat și proiecte în comun. Dumneavoastră ce ați discutat Și cu cine a Plahotniuc? achitat zborul? A achitat zborul Guvernul Republicii Moldova. Sigur? Legal și corect. Da, exact. Doamna Dumneavoastră doamna nu Sandra. erați în guvern? Spuneți-mi. Haideți să nu răspundeți la întrebarea asta. asta. Toate întrebările să răspund. Nu Eu vreau să vă răspundeți. spun că dumneavoastră ați zburat la Doha cu filat în 2, cu Eu am avion zburat privat. cu toată delegația guvernului și asta poate fi verificat. Acolo au fost mai mulți miniștri, și ministrul de externe și ministrul construcțiilor. Deci nu duceți lumea în eroare pentru că există o hotărâre de guvern în care toate lucrurile sunt specificate. Totul a fost legal. În cazul lui Dodon are câteva zboruri de $200.000 cu avionul privat al lui Plahotniuc. El nu era în instituție de stat atunci ca să poată să zboare. Asta este documentul eliberat de autoritatea respectivă. Domnule Dodon, răspundeți la întrebare. Eu am zburat, eram ministru și am zburat în conformitate cu hotărârea guvernului. Dumneavoastră ați zburat altfel. Răspundeți. Nu răspundeți pentru că nu aveți ce să răspundeți. Stimați concetățeni. Doamna Maia Sandu a zburat împreună cu filat la Doha, după care la Bruxelles. Nu a fost achitat de către guvern niciun bănuț. Doamna Maia Sandu s-a urcat în avion care a fost achitat privat, cash, din banii furați din Banca de Economie, circa 60.000 de euro. Este un fals. Este o Eu am minciună. documentele. Există hotărâre de guvern și puteți să citiți hotărârea de guvern. Eu am fost într-o deplasare de serviciu. Dumneavoastră aici ați fost în deplasări personale, domnule Dodon. Doamna Sandu, în deplasări personale. Au fost achitați cu bani cash din contul furtului de la Banca de Economie. De aceea, doamna Sandu, dumneavoastră sunteți pasibilă pentru a Este fi un supusă fals. urmăririi Eu am fost într-o penale, deplasare pentru că- de serviciu care a fost organizată de Guvernul Republicii Moldova. Dumneavoastră nu ați răspuns la întrebarea cu cele 4 sau 5 zboruri. Nu, dumneavoastră nu răspundeți. Răspundeți. A fost doar un singur zbor unde am mers împreună cu soția, cu un avion charter de la Odessa, la invitația unor prieteni. Nu a fost Plahotniuc, nu a fost absolut nimeni. Cei care m-au invitat.
au achitat acest vot atunci când nu eram persoană oficială, eram persoană privată. Acest lucru a fost o singură dată în anul 2011. Comparativ cu doamna Maia Sandu, care a zburat cu filat, care a achitat cash din banii furați la banca de vot. Este un fals. Puteți să verificați hotărârea de guvern. Eu am zburat absolut legal. Guvernul a organizat această deplasare și guvernul poate să prezinte toate deciziile. Eu am luat la guvern informații. Dumneavoastră, Doamna stimați cetățeni, dumneavoastră se plătește un avion privat ca să mergeți undeva în deplasare în altă țară? De ce domnului Dodon îi se fac asemenea invitații și pentru ce beneficii, de ce anume lui se fac asemenea invitații? Faceți-vă concluziile dumneavoastră pentru că știți. Dar atunci când ați Eu mai am o pentru întrebare. 60.000 de euro, asta peste 1 milion de lei, voi ați închis 10 de școli. Se puteau salva 10 școli pe 100.000 de lei care ați închideți. Domnule Dodon, Și ați zburat la Doha. Pentru ce ați cheltuiți banii ăștia? Haideți să discutăm Hai, despre lăsați-l pe închiderea Dodon. școlilor. Haideți să discutăm Eu despre vorbesc acum închiderea de banii, școlilor. eu vorbesc de banii care Stimați ați cetățeni, cheltuit. știți că pe perioada cât Igor Dodon a fost ministru al economiei, numărul populației angajate s-a redus cu 130.000, 130.000 de oameni. Haideți să ne întrebăm ce s-a întâmplat cu acești 130.000. Dumneavoastră știți? V-ați interesat de soarta lor. O să vă spun eu, o parte au plecat din țară și au luat și copiii cu ei, o parte au rămas fără loc de muncă și nu au putut să se mai gândească să aibă copii. Pentru că nu poți să-ți faci familie într-o țară în care nu poți să-ți găsești de lucru. Iată, închiderea școlilor este consecință a politicii economice dezastruoase a ministrului Igor Dodon. Din cauza lui, oamenii au plecat din sate și din cauza lui noi nu avem copii astăzi în școli. Mai puțin de 4 minute jumătate, doamna Sandu. Eu mai am o Dodon întrebare la domnul. are mult mai multe minute. Eu am o întrebare și haideți o să adresez întrebarea. Doamna Sandu, dumneavoastră ați fost numită în funcție, ați fost membru la 3 guverne oligarhice. Guvernul Filat, care a fost demis pentru corupție, guvernul Leancă și guvernul Gaburici. Ca răspuns, dumneavoastră, pe data de, vă spun și ce dată, la începutul lunii ianuarie, l-ați votat pe finul Plahotniuc în funcție de președinte a Parlamentului. Spuneți, vă rog, cine face parte acestei guvernări în ultimii ani? O faceți pe marea opozantă, că sunteți de opoziție. Dar 7 ani ați fost alături de ei. Acum și ajungem și la acțiunile ce ați făcut în această perioadă. Eu vorbesc că ați fost alături de oligarhi, ați fost votată de 2 ori personal de Plahotniuc. Pe data de 30 mai 2013, Plahotniuc a ridicat mâna pentru dumneavoastră și pe data de 18 februarie 2015. Și recent, Plahotniuc cheamă să vă voteze, iar Filat recunoaște din pușcărie că a votat pentru Galben. Da, Plahotniuc, Filat, a mai rămas încă un penal care se numește Igor Dodon ca să-și exprime și el sprijinul pentru mine și puteți să o faceți acum direct. Adică confirmați că domnul Plahotniuc a votat de 2 ori și acum vă susține. Confirm că încă un penal trebuie să mă mai sprijine și ăsta sunteți dumneavoastră. Stimați concetățeni, doamna Maia Sandu a recunoscut că a fost parte acestei guvernări oligarhice cu care acum mimează lupta. Și ca să trecem la lucruri, la fapte. Stimați Doamna cetățeni, Maia Sandu, eu când am fost ministru al educației, indiferent cine m-a sprijinit în această funcție, am lucrat în interesul societății și am promovat reforme pentru a crește calitatea în educație. Spre deosebire de Igor Dodon, care își dorește să aibă o societate needucată ca să le poată vinde minciuni de dimineață până seara, așa cum face în această campanie electorală. Ei nu au nevoie de oameni educați și de asta ei s-au opus întotdeauna reformelor în educație. acum vorbim despre educație, însă, stimați concetățeni, fotografia Maia Sandu, care votează alături de Leancă și Filat pentru Adrian Candu, finul lui Plahotniuc, la funcția de președinte a Parlamentului. Asta este o minciună, pentru N-ați că votat? votul a fost secret. Ceea ce prezentați dumneavoastră acolo nu reprezintă votul. Votul a fost secret. O să vă arăt. Domnule, Ați votat unanim. domnule, Stați să vorbim puțin despre votul a reforme. fost secret dacă vreți să Păi, vorbim unanim despre s-a asta. votat cei care s-au Nu votat s-a de votat urmă. unanim. Mai am o întrebare. Doamna Sandu, referitor la reforme, foarte, foarte succint. Oare merită această pseudo-reformă a lui Sandu viața unui copil? O altă minciună spusă foarte tragic de către Igor Dodon. Dragi cetățeni, dumneavoastră știți mai bine care au fost rezultatele acestor reforme în educație și datorită acestor aprecieri pe care le-ați dat dumneavoastră reformelor, eu sunt astăzi în fața dumneavoastră pentru că datorită votului dumneavoastră am ajuns aici și vă mulțumesc foarte mult și știu că nu o să vă lăsați amăgiți de acest politician mincinos. Acum am și eu o întrebare la domnul Vreau să Dodon. comentez la acest subiect, stimați concetățeni. În perioada când doamna Maia Sandu a fost ministru al educației, în premieră, în anii 2012-2015, au fost înregistrate
peste 400 de cazuri de suicid și tentative de suicid la copii. Acesta este rezultatul reformei. Haideți să ne gândim Asta foarte e o bine. minciună foarte Acest crasă lucru, și îmi pare rău, informația domnule este Dodon, că veniți cu asemenea argumente extrem de urâte din partea dumneavoastră. În loc să ne vorbiți despre ce ați făcut și ce ați realizat dumneavoastră când ați fost ministru al economiei, veniți și spuneți minciuni de dimineață până seara. Haideți să vă mai întreb și eu ceva. stimați concetățeni, informația este Doamna Maia oficială. Sandu, vă previn, mai foarte puțin timp. În perioada când doamna Maia Sandu a fost ministru, din peste 110.000 de copii admiși la bacalaureat, 33.000 nu au susținut bacalaureatul, circa 12.000 au comis infracțiuni și ca rezultat avem sute de cazuri de suicid. Trebuie să ne gândim foarte bine cum vrem, cui vrem să îi dreptul de a decide soarta acestei țări. Înțeleg că Domnule Dodon, sunteți un mincinos și văd că nu vreți să dați niciun răspuns astăzi. E clar pentru cetățeni că nu aveți niciun respect pentru ei, pentru că nu vreți să le răspundeți, în afară de faptul că îi mințiți. Vreau să-mi spuneți, casa în care locuiți dumneavoastră și care în 2015 avea 162 de metri pătrați, în 2016 are deja 422 de metri pătrați. A crescut ea peste noapte de la sine sau dumneavoastră ați raportat greșit la Comisia Națională de Integritate? Și de unde ați luat banii pentru o casă de 422 de metri pătrați, lucrând la stat toată viața? Doamna Maia Sandu, această informație nu odată și aceste vinuiri nu odată le-ați adus. Noi, împreună cu familia, ne-am permis să luăm un credit. Am procurat o casă în care locuim. De la Victoria Bank, banca lui Plahotniuc? De la Victoria Bank am luat un credit cu bancă privată, nu de la Banca de Economie, așa cum a zburat filat cu Maia Sandu cu avionul privat, dar de la altă bancă care nu este o bancă de stat. Stăm în această casă, întoarcem creditul și sper să-l întoarcem, mai avem încă mulți ani înainte și sper că împreună cu familia vom fi în această casă. Dar, doamna Sandu, eu am venit cu o propunere câteva zile în urmă să semnăm un angajament politic al candidaților. Lăsați telefonul, doamna Sandu. Eu pe loc Nu mă interesează ce spuneți dumneavoastră. Doamna Sandu, atunci când ați introdus bacalaureatul, pe copiii noștri, pe elevi, căutați și pe sub fustă, pe sutieri, ca să nu treacă nici cu un ceas pe mână la examen. Dar dumneavoastră stați și cineva vă scrie mesajul ce trebuie să spuneți. Lăsați telefonul. Nu fiți onestă, măcar aici. Lăsați-o într-o parte. Nu mergeți cu șpargal ca la dezbatere electorale. Domnule Dodon, Dar eu revin la întrebare. Asta nu este șpargal, că eu nu vreau să mai ascult minciunile dumneavoastră Eu vă și îmi primiți, caut de treabă. doamna Și îmi caut de treabă. primiți mesaje de la consultanții dumneavoastră. Apropo, dar ce n-ați declarat consultanții americani care vă... Nu am niciun consultant american, nu umblați cu minciunile. La noi oamenii toți fac voluntariat și sunt doar cetățeni din Republica Moldova și toată lumea poate să verifice acest lucru. Exact așa cum a fost și în anul 2014 voluntariat, da? Atunci când ați devenit deputat. Nu știu despre ce vorbiți. Explicați. Vă explic. Campania electorală din 2014, când doamna Maia Sandu a devenit deputat, a fost finanțată masiv din banii furați de la Banca de Economie, peste 60 de milioane de lei, și a fost consultată de consilieri americani, pentru care s-a achitat milioane de lei. Apropo, mandatul doamnei Sandu costă circa 3 milioane de lei în anul 2014. Și nu are nicio rușine să spună că, uite, am devenit deputată din banii de, Stimați cetățeni, din banii eu am de la devenit economie. deputată datorită voturilor dumneavoastră pe care le-ați dat pentru lucrurile pe care le-am făcut la educație. Acum că Dodon își finanțează din campanii din offshore cu zeci de milioane de lei această campanie, toată lumea știe. Noi facem campanie din banii dumneavoastră, contribuții mici, dar de la oameni mulți și onești. Doamna Sandu, în anul 2014, compania de lobby Finance Strategies, da, cu care a semnat domnul Filat contract. Nu am fost membru PLDM și nu mă interesează ce aveți împotriva domnului Filat. O să-i povestiți la penitenciarul numărul 13 când o să vă alăturați acestui penitenciar. Doamna Sandu, pe data de 7 septembrie 2014, aleg și eu să devin membru al echipei PLDM. În lista electorală care a fost finanțată din banii furați la Banca de Economie, Maia Sandu figurează pe site-ul oficial al CEC-ului, numărul 5, ca membru a Partidului Liberal Democrat. Dar eu vreau să mă întorc la altceva. Șor, cel care a instrumentat furtul de la sistemul din Banca de Economie, a declarat că l-a finanțat pe Igor Dodon
în această campanie. Vreau să-l întreb cu mătrul lui Viorel Melnic, care îl consultă și acum pe Ilan Șor. Nu poate să-i dea mai multe detalii totuși despre furtul de la Banca de Economii, să ne spună și nouă unde s-au dus acești bani ca să nu trebuiască cetățenii Republicii Moldova să întoarcă. Melnic, cu care dumneavoastră ați făcut toate schemele de export a cărnii și așa mai departe, dumneavoastră aveți toate aceste detalii. Dumneavoastră ați fost la nuntă la Șor, nu eu am fost la nuntă la Șor. El să vă spună unde s-au furat banii și unde s-au dus banii și poate ne spuneți și dumneavoastră nouă. Apropo, domnul Șor a finanțat campania electorală a lui Filat. Nu mă interesează. Și ați devenit deputat pe listele lui Filat. Nu mă interesează. Am devenit deputat datorită reformelor pe care le-am făcut în educație și oamenii știu acest lucru. Și acum am venit în această campanie și am luat atât de mult datorită oamenilor cinstiți și banilor onești prin care am finanțat campania. Ei au cheltuit 6 milioane de lei. Oameni buni, când dumneavoastră nu aveți bani de o pâine, ei au cheltuit 6 milioane de lei ca dumneavoastră să vedeți fața lui Igor Dodon de dimineață până seara, pe orice stradă, la televiziune și așa mai departe, ca să-și finanțeze televiziunile mincinoase. Iată ce fac ei cu banii. În loc să acești bani să ajungă la dumneavoastră în grădinițe, în școli, pentru salarii mai bune. Iată ce candidat avem noi la funcția de președinte, care stă într-o casă de 400 de metri pătrați. Aștept replica domnului Dodon și vreau să am o întrebare. Aceleși învinuiri care sunt din presă, la care am spus de mai multe ori. Și acum poftim întrebarea noastră. Întrebarea mea era următoarea. Pentru că doamna Maia Sandu mai are puțin timp, câteva secunde mai aveți, doamna Sandu, pentru că domnul Igor Dodon mai are 4 minute și ceva, dacă mi-am amintesc eu bine, iar eu am niște întrebări. Vreau să vă întreb, sunteți de acord să suplimentăm timpul cu încă 5 minute pentru fiecare? Putem face asta? Da. 3, pardon, nu 5. Colegii de regie îmi spun că maxim 3 minute. Domnul Dodon 3 minute în plus, doamna Maia Sandu 3 minute în plus. Sunteți de acord? De acord, dar să-mi finalizez gândul, doar. Da, sunteți de acord, ca să știm cum procedăm mai departe. Dacă doamna Sandu este de acord, evident. Da, se adaugă cele 3 minute la timpul care le-a rămas. Doamna Sandu, mulțumesc. Doamna Sandu, noi am propus un angajament public al candidaților, unde sunt foarte clar stipulate câteva chestii. Eu vreau ca cetățenii Republicii Moldova să cunoască. Noi am propus un angajament public prin care viitorul președinte promite că nu va face coaliții împreună cu Plahotniuc și partidele care sunt controlate de Plahotniuc. Noi am propus acest angajament cu stipulări foarte clare că vom apăra statalitatea, valorile creștine. Vom lupta pentru alegeri anticipate. Eu am semnat acest acord, acest angajament. De aceea am întrebarea către doamna Maia Sandu. De ce ați refuzat să semnați acordul anti-Plahotniuc propus de către noi? Eu nu semnez nici cu Plahotniuc și nici cu Dodon niciun angajament. Pentru mine ei sunt de același fel. Eu am făcut un angajament în fața oamenilor și o să mi-l respect, să eliberez procuratura astfel încât procuratura să-i sancționeze, să-i închidă, dacă doriți, și pe Plahotniuc, și pe Dodon, și pe toți cei care au furat banii publici de-a lungul timpului, de foarte mult timp împreună, pentru că ei asta fac de foarte mult timp împreună. Și acest angajament eu să mențin. Eu nu am furat niciun bănuț și dumneavoastră știți foarte bine acest lucru. Așa. Doamna Sandu, eu evident că am văzut contractul social cu cetățenii și vreau să spun că aici nu este niciun punct despre Plahotniuc și niciun punct despre alegeri parlamentare anticipate. În același timp vreau să vă amintesc, stimați prieteni, vă spun, cei din platforma DA. Noi am luptat împreună, am organizat proteste enorme împotriva lui Plahotniuc și pentru alegeri parlamentare anticipate. Iar doamna inclusiv ați fost plătiți de Plahotniuc să veniți în piață și să distrugeți protestele. Iar doamna pe care dumneavoastră o promovați acum masiv nu vrea să semneze anti-Plahotniuc și nu vrea să semneze pentru alegeri parlamentare anticipate. De ce? Pentru că este promovată de Plahotniuc. Pentru că a fost votată de mai multe ori de Plahotniuc. Pentru că l-a votat în funcție de speaker pe finul lui Plahotniuc. Nu sunteți duși de nas. Fiți foarte atenți pe cine votați și pe cine susțineți. Eu niciodată nu am discutat cu Plahotniuc. Igor Dodon îl cunoaște de foarte mult timp. Ei fac afaceri împreună. Igor Dodon i-a vândut un hotel și în urma acestei vânzări noi, statul, am pierdut peste 140 de milioane de lei. Ei fac business de foarte mult timp. El zboară cu avionul lui Plahotniuc și nu plătește pentru acești bani. Deci, astea sunt dovezile despre care vorbim. Restul sunt minciuni alea Dodon.
Doamna Sandu, dacă sunteți anti-Plahotniuc, semnați, vă rog, acest Semnez cu angajament. cetățenii, dar nu cu Igor Dodon. Nu cu Igor Dodon. Eu vreau să semnez... Nu cu Igor Dodon. Eu Acesta nu este cu semnez Igor cu Dodon. cetățenii anti-Plahotniuc și anti-Dodon. Rugămintea mea și propunerea mea și cred că solicitarea unei bune părți a legătorilor. Aici nu semnați cu Dodon. Semnați că sunteți împotriva unei guvernări cu Plahotniuc și pentru alegeri anticipate. Doar acest lucru îl solicităm. Nu cu Dodon. Deci nu e semnătura mea. Eu semnez separat. Așa că, poftim, poate vă mai gândiți, vă consultați cu consilierii americani. Nimic cu Dodon. Pentru mine Dodon înseamnă Plahotniuc. Toți sunteți niște oligarhi și toți trebuie să răspundeți pentru ce ați făcut. Nu mințiți oamenii la televizor. Doamnă Sandu, am înțeles că refuzați să semnați un acord împotriva lui Plahotniuc. Aceasta confirmă și votul acordat de către Partidul Democrat și încrederea acordată de Plahotniuc. Și faptul că doamna Maia Sandu, de fapt, nu este altceva decât o piesă a guvernării oligarhice care a făcut parte din această guvernare pe parcursul ultimilor 3 ani. Stimați Asta cetățeni, este o altă minciună, marca Dodon, așa cum a colaborat cu Plahotniuc până acum, așa o să colaboreze și de acum încolo. Până noi cu dumneavoastră o să venim, o să câștigăm, o să eliberăm instituțiile statului de influența lor și o să-i sancționăm pe toate, pentru toate ilegalitățile, abuzurile și actele de corupție pe care le-au comis împreună. Începând de la guvernarea Dodon, pentru că guvernarea comunistă Voronin, pentru că de acolo a început prietenia dintre Plahotniuc și Dodon. Pentru toată lumea este clar acest lucru. doamna Maia Sandu, dar atunci când v-a votat Voronin în funcție de ministru al educației în luna ianuarie, februarie, 18 februarie 2015, de ce ați acceptat acest vot? Voronin a votat atunci pentru reformele în educație și toți cei care au votat atunci au votat pentru reformele în educație. Eu am continuat să fac reforme indiferent cine a votat pentru componența guvernului. Și a meritat acest lucru pentru că copiii noștri trebuie să fie în primul rând, pe primul plan. Voi v-ați bătut joc întotdeauna de sistemul educațional și din cauza voastră copiii astăzi nu-și pot găsi de lucru, tineri nu-și pot găsi de lucru și trebuie să plece în lume. Ați văzut cât de mulți tineri avem în diaspora? Ați văzut cum încearcă ei să se mobilizeze și voi nu le-ați dat voie să voteze? Pentru că astăzi, ca niște lași, ați luat o decizie care nu le permite nici tinerilor și nici diasporii să își exercite dreptul la vot. Le împiedicați votul pentru că vă este frică de ei. Vă este frică de oamenii educați. Și de-aia întotdeauna v-ați opus reformelor în educație. 45 de secunde, doamna Maia Sandu. Doamna Sandu, tinerii nu ies la vot și nu vă votează, deci țin minte foarte bine ce ați făcut dumneavoastră cu bacalaureatul. De ce nu ați aprobat legea astăzi? Cum v-ați bătut joc De ce nu ați aprobat de legea? acești tineri, de ce, stimați tineri, fiți foarte atenți. Aduceți-vă aminte cum își bătea joc. Cum Nu- treceați prin Nu metala luați sfaturi iscate. de la un plagiator. De la un plagiator nu puteți să ascultați sfaturi. Ultima, dacă mai are doamna Sandu, să-mi adresez o întrebare sau gata. Mai are câteva secunde, aș fi vrut ca să răspundeți și dumneavoastră la o întrebare de doamna Maia Sandu, pentru că aveți Da, mai mult poftim, timp, doamna. sau pot eu adresa întrebări, nu este nicio problemă. E dezbaterea cu doamna Maia Sandu. nu? Domnule Da, Dodon, întrebări am și eu. dacă tot spuneți că sunteți anti-oligarhie și eu nu vă cred, știți că acum se poate vota modificarea Constituției ca să se aleagă procurorul general de către președintele, să fie numit procurorul general de către președinte. Faceți acum un angajament public că veți vota pentru modificarea Constituției. Doamna Maia Sandu, ca președinte al Partidului Socialiștilor, ca conducător unui grup parlamentar important de 24 deputați, mă angajez public să votez pentru modificarea Constituției ca procurorul să fie numit de președinte. Măcar atât. Doamna Maia Sandu mai are câteva secunde. Eu am să vă adresez eu atunci niște întrebări, domnule Dodon, pentru că mai aveți mai mult timp decât doamna Sandu și suntem un pic în inegalitate. Dar de Cât ce timp mai are? inegalitate? Fiecare a avut timpul său. Da, domnul Dodon are 4 minute și 8 secunde. 23 de secunde, doamna Sandu. Și totuși, doamna Sandu, ca să finalizăm, nu ați fost membru a PLD-ului. Ca lumea să înțeleagă. Nu am fost membru a PLD. Păi mesajul care l-ați adresat la tribună că am decis să fiu membru a PLD-ului. Domnule Dodon, dumneavoastră nu ați răspuns nici la o problemă care vizează lipsa de integritate a dumneavoastră aici. Asta interesează pe oameni, să știe dacă vor avea un președinte corupt sau un președinte onest. Răspundeți oamenilor la întrebările pe care le-am dat mai devreme. Gata, da. Doamna Maia Sandu mai are 10 secunde. Doamna Maia Sandu nu a răspuns, totuși. A fost cufilat într-o echipă sau nu a fost cufilat într-o echipă? Cu avioanele au zburat împreună, de bani l-a filat, dar spune că nu a fost în echipă. Până la urmă nu este clar. Stimați concetățeni, vedem că aici
se teme doamna Sandu să dea un răspuns foarte corect, foarte concret. Și aici am prins-o cu minciuna câteva oară. A prins-o cu minciuna domnul Cioban, colegul meu. Acum au mai rămas încă câteva minciuni care o să le scoatem la iveală în următoarele zile. Domnule Igor Dodon, mai devreme a atins și doamna Sandu această problemă. Am să vă întreb eu. Deputatul PL, Alin Azotea, a făcut un demers către Ministrul Educației și Procurorul General interimar, în care susține că ați fi plagiat teza de doctorat de la ASEM, ea face trimitere la două lucrări, Bursa de Ion Popa și Tranzacții bursiere de Mihaela Gradu, autori români. Aș vrea să vă întreb, este adevărat? Ați copiat ceva din aceste lucrări sau nu? Partenerii doamnei Maia Sandu, apropo, membri Alianței pentru Integrare Europeană 1, 2 și mai târziu, Gimpu Leancă, o susțin pe Maia Sandu, împreună cu Plăcăi. Ei fac campanie electorală. De ce în campanie electorală apar diferite minciuni? Acest mesaj este o manipulare. Eu mi-am susținut teza de doctor în perioada 1999-2002. Apropo, această teză, un subiect pe o temă destul de interesantă pentru Republica Moldova, contracte futures și options și implementarea lor în Republica Moldova, a fost avizată, recenziată de mai mulți experți, inclusiv din România. De aceea nu a fost încălcată legislația și sunt manipulări electorale. Dar le fac și vreau să trag atenția cei care o susțin pe Maia Sandu. Acei care împreună cu dumneiei au furat toți aceștia. De fapt, ea este reprezentantul și reprezintă Alianța pentru Integrare Europeană 1, 2 și 3. Gimpu, Leancă, Plăcăi. Este egal cu Maia Sandu. Lucrul ăsta trebuie să o înțelegeți fiecare dintre noi. Așa, domnule Dodon, am citit un interviu foarte interesant al dumneavoastră pentru Radio Europa Liberă pe care l-ați dat. Am să scot doar câteva dintre citatele dumneavoastră de acolo, care au atras atenția. Cred că trebuie să avem relații bune cu Uniunea Europeană și vom avea. Vom asigura continuarea parteneriatului cu UE și cu prietenii noștri din România și cu Federația Rusă. Eu nu sunt împotriva Europei. În mod clar, nu voi permite ca Republica Moldova să piardă regimul fără vize. E timpul meu, nu este al dumneavoastră. Aici vorbesc din timpul meu. Păi se primește că am dezbateri cu două doamne astăzi. Domnule Dodon, dumneavoastră mai aveți timp. Eu aveam întrebări și pentru doamna Maia Sandu. Nu, doamna Maia Sandu și-a consumat timpul. Nu, nicio problemă. Nu mai poate răspunde. Dar întrebările pe care le-am adresat, dacă nu erau astăzi, erau data viitoare. Data viitoare vor fi altele, înseamnă că. Așadar, mai departe, anterior ați spus că trebuie revăzut acordul de asociere cu Uniunea Europeană, asta ține minte toată lumea, parafat în 2014, și ați pledat pentru aderarea la Uniunea Euroasiatică. Întrebarea mea este, când ați fost sincer? Și cum de s-a schimbat mesajul dumneavoastră? Deja este mult mai nuanțat. Stimați concetățeni, oponenții mei politici, echipa doamnei Maia Sandu, alții, încearcă să vă sperie cu diferite chestiuni, că, uite, vine Dodon, va fi rău cu Europa, cu România, cu Ucraina și așa mai departe. Eu vreau să știți foarte bine. Dodon Igor va fi un președinte al tuturor, indiferent sunteți de viziune de stânga sau de dreapta. Pentru că președintele țării nu poate fi un membru de partid. Eu voi asigura relații bune, de prietenie, de vecinătate și cu România și cu Ucraina. Eu sunt pentru relații bune cu Uniunea Europeană. Regimul de vize nu va fi introdus, cum unii vă sperie. Trebuie mai departe să mergem fără vize în Uniunea Europeană. Trebuie cei care au cetățenia română și moldovenească. Nu au nicio problemă cu aceasta. Dar dacă doresc să meargă în funcție de stat, atunci da, trebuie să cedezi una din cetățenii. Eu sunt pentru relații bune cu Federația Rusă, pentru că acolo este piața de desfacere. Acolo sunt migranții noștri. De aceea, președintele Dodon va fi pentru un echilibru între Est și Vest. Un pod, dacă doriți, între Est și Vest și între Vest și Est. Și cred că acest lucru este posibil. În ceea ce ține de poziția Partidului Socialiștilor, care este o poziție foarte clară politică pentru integrare euroasiatică, ea rămâne în vigoare. Dar ca viziune a partidului. După data de 13, eu nu voi mai fi membru al partidului și președinte al Partidului Socialiștilor. Și voi fi un președinte al tuturor. Acest lucru îl promit. Astăzi, fostul președinte al României, Traian Băsescu, a depus jurământul de cetățean al Republicii Moldova. Spune că dacă până pe 13 va obține pașaportul, va merge la vot